îi scălesc, știu aproape dacă stau încet să fac liter de tipar. Să număr. Asta e ca o mașină, sunt. De exemplu, trebuie să ai capul dezghețat. Cei care au... Te gusta? Frumos? Frumos. Ha? Frumos, frumos, frumos. Tu ai făcut asta. Sì. Foarte frumos. Da. Vengono da luoghi distanti, dimensioni aberranti, da altri piani di esistenza, hanno piani devastanti, primi piani sotterrati, tartari, a scuola dello stregone, voladore, senti la presenza, pessima situazione, memorie aliene impiantate nella mente, torna alla sorgente, il tuo corpo è un tempio, fatto a Bilonia, e il suo fottuto scempio. Boom! Sceva! Că eu fac cu diavol. Eu lupt împotriva diavolului. Eu singur să am curajul care spun, nu ce vrăjitoare de spun. Eu descân numai cu magie albă. Da. Stavolta sono venuto a conoscere Bratara, una donna che sembra uscita da un film. Place asta? Una nonna che incarna la perfezione, la figura che è impressa nell'inconscio collettivo, come Baba Yaga. Chi è Bratara? Qual è la sua storia? Qual è il potere di cui dispone e che uso ne fa? Ci racconterà tutto questo nel corso di questo reportage. She has many dolls. All these dolls are for rituals. Yes. Different rituals. Multe păpuși. Este multe. And these dolls are possessed? No. Cred că erau în ritualul. She used them at different rituals
For black magic, white magic, relationship, to destroy a relationship. Asta este pentru căsătorie. This is for marriage. Aha. Asta este pentru demoni. This is a special key for demon. Înțepi demoni. Da. Aici e podcop domeni. Așa. Frigare. Asta de la bunica. It's from her grandmother. All these are old ancient tools for the magic. Yes. All these things is from magic. Hai să-ți arăt acum. And what about them? For what you use them? Pentru ce le folosești? Pentru împreunare. Unire? For relationship. She is a true Baba Yaga. Yes. Să vină. Xana ca adevărata vrăjitoare, ca adevărata baba cu puteri cu leacuri. Haide. Ci sono persone che da tutto questo sono spaventate e altre che sono terribilmente affascinate. Nu m-am găsit gășilor. Mecă să mă cât o vice gaș. La caricatura mistica di un personaggio di questo genere attrae, affascina e sconcerta. Le persone ordinariamente osservano di sfuggita personaggi di questo genere perché loro sono molto sfuggenti, molto schivi. Sia gli zingari che le streghe sono sempre stati molto schivi, costretti a nascondersi, a scappare. Oggi però le cose sembrano un po' cambiate. Sono venuto dunque a conoscere Bratara, a cercare di capire veramente che potere ha, come lo utilizza e se è potente veramente. Alcune delle cose che io ho visto con i miei occhi all'interno del tempo che mi ha dedicato possono essere viste solamente nei film. Alcune le ho filmate, altre no perché sono successe all'improvviso. Fili che si slegano da soli nelle mie mani, pinze che saltano da dentro l'acqua, cose che si muovono improvvisamente, frusci, ombre. Tutto questo è incredibilmente interessante. Oh sì, la gente ha paura, la gente è terrorizzata, la gente dice che da queste cose bisogna stare lontani. Molta gente ancora non riesce a capire che finché non comprenderemo e domineremo completamente questo aspetto della realtà, ci verrà sempre ritorto contro. Già detto, io non promuovo assolutamente la magia nera, i rituali, il rivolgersi a determinate figure per risolvere i propri problemi. Quello che io sto promuovendo, quello che io sto facendo, investigando, è come e perché determinate figure possono relazionarsi con gli spiriti, con i demoni, allo scopo di risolvere o danneggiare altre persone. Questo è quello che mi interessa, questa è l'interazione che mi interessa, sono le informazioni che loro hanno, la conoscenza che loro hanno che mi interessa. Certo, la maggior parte di voi sarebbe terrorizzata a venire a fare una cosa del genere, io no, non ho nessuna paura, nella maniera più assoluta ho solo curiosità. Bratara mi ha accolto da subito, mi ha fatto entrare in casa, abbiamo mangiato assieme, è addirittura venuta nel mio van. Siamo diventati amici sia con lei che con sua figlia che con sua nipote. Partiamo proprio da loro, dalla figlia e dalla nipote. Vi faccio vedere quello che mi hanno mostrato. Ești răule, ești făcătură din soarta lui, din destinul lui. Tot ce a fost dat, tot ce a fost trimis să se ducă pe cine a lucrat de la... Preparatevi perché alcune delle cose che vedrete sono veramente molto crude e disturbanti. What is this?
This is the one, it's very important. Asta este foarte importantă pentru că cu acest vârf pe care ies în două, unul aici, unul aici și nu se văd și nu se lipesc, înseamnă că acesta trebuie foarte mult încins într-un foc. După care cu acest vârf o să facem descântecul cu acest animal. Să nu mai vorbească, să nu-și mai aducă aminte. Niciodată, nici acum, nici în judecată. Niciodată pentru Deci eu în această zi, împreună, sunt vrăjitoarea Natalia, împreună cu fiica mea, vrăjitoarea Maria Risea, o să facem un ritual cel mai puternic de magie neagră pentru separarea două persoane. A venit un client care are o problemă. Acea persoană i-a făcut vrăji și farmece de magie neagră a cele două persoane, bărbat și femeie, să-l desparte de femeie. Eu, la rândul meu, trebuie să lucrez cu magie neagră, în așa fel încât să-i separ pe acele două persoane care au vrut să-i facă rău, să pot să le schimb mentalitatea, gândurile și să nu mai intervină în viața lui cu această fată, pentru că ei doi se iubesc, iar părinții nu sunt de acord. În așa fel încât eu trebuie să schimb părerea la părinți și să lase acest băiat să fie fericit cu iubita lui. Și o să începem un ritual acum foarte puternic de magie neagră. Pentru că ei au lucrat cu magie neagră și eu trebuie să lucrez cu magie neagră. Cui pe cui se scoate. Cine spune că lucrează doar cu magie albă nu se poate. Trebuie să folosim și magie neagră în unele ritualuri și în unele cazuri ca să putem să le rezolvăm. Și o să începem. Acum. So, we will perform the most powerful black magic rituals for two people to change their minds. Acum începem. Cum se încinge acest vârf? Așa să se încingă gândurile lor și mintea lor. Cum arde această flacără, așa să ardă gândurile lor. Să nu mai gândească către ei, să nu se mai opună dragostei și iubirea lor. Nu le dau răbdare, nu le dau liniște, la culcare, la mâncare, până nu-și oprește gândul și vorba pe aceste două persoane, să-i lase cu dragostea lor, cu iubirea lor. Unde popor nu cântă, unde popor nu toacă, acolo să se ducă mintea lor, legată de vrăji, de farmece, de făcături ce i-au trimis, să se îndepărteze, să iasă rău, făcătura și trimisătura din trupul lui, să aibă dragoste, iubire și fericire. Cum arde această flacără, așa să ardă mintea lor, să se ducă pe gânduri, pe pustiile lor. Nu le dau răbdare, nu le dau liniște, nici o clipă, nici o secundă, până nu lasă acest loc în pace, în gândurile lor, cu dragostea lor, cum arde această flacără, așa să ardă dragostea lor, iubirea lor, cu fericire, cu realizări și trimisătura. Cum se încinge această țunghie așa să se încingă rău, făcătura și trimisătura, să rămână curat și luminat, ca Maica Dumnezeu. Ascunde gândurile și vorbele, lucrez pe creierul lui să se lucreze rău, făcătura și trimisătura să nu mai gândească, să nu mai grăiască, să nu mai vorbească pentru el, el să rămână curat și luminat ca Maica Dumnezeu. Cum arde acest foc și se încinge, cum sfârie, așa să sfârie mintea lor, gândurile lor, să nu mai gândească la el, să-i lasă cu dragoste, cu iubire și cu fericire împreună. Să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Adu-i dragoste, adu-i iubire și fericire.
să n-audă gândurile lor în soarta lor, în destinul lor. Să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați. Adu-le dragoste, adu-le iubire și fericire și împreunare pentru totdeauna. Să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați. Cum arde această flacără, așa să ardă rău, făcătura, trimisătura și urâtul din soarta și din destinul lor. Tu arsune, tu făcătură, tu trimisătură. Ești răule, tu șarpe bălaure cu sozii de aur te-ai mâniat, în gândurile lor nu te-ai mai băgat, unde pișcă ciobanii și părăsesc, acolo să beți, acolo să mâncați, că de mână i-am luat în casă, i-am băgat, cu limba i-am descântat, toate farmecele și blestemele le-am îndepărtat, unde cocoș nu cântă, unde popă nu toacă, acolo să se ducă să ne pustească, toate farmecele și blestemele, din soarta lor, din destinul lor, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați. Cum arde această flacără, așa să ardă rău, făcătura și trimisătura din soarta lor, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, focul din cuptor, am potolit și am scos tot răul din soarta și din destinul lor, am îndepărtat și am oprit toți oamenii din jurul să nu se mai intervină în soarta și în destinul lor, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum arde această flacără, să ardă rău, să ardă farmecele, să ardă blestemele și făcăturile din soarta și din destinul lor. Ești răură, arde răul, arde trimisătură, arde răule, să ardă. Arde răul, arde trimisătură, în soarta lor, în trupul lor, ești răule, cum arde această flacără, așa să ardă rău, făcătura și trimisătura. Să iasă rău, să iasă trimisătura din trupul lor, din soarta lor. Tu șarpe bălaure cu sozii de aur te-ai mâniat în capul lor și în gândurile lor nu te-ai mai băgat, unde pișcă ciobanii și părăsesc, acolo să beți, acolo să mâncați, că de mână l-am luat. Cum se topește? Posibil așa să se topească. Cum se topește? Așa să se topească rău, făcătura și trimisătura din destinul lor, din soarta lor. Așa să ardă farmecele, blestemele și făcăturile. Curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum iese acest fum, așa să ia stupe gândurile, vorbele, tot ce-i trimis, tot ce-i dat, să iasă și să se trupă. Nu acum, niciodată, niciun chip de judecată. Cum se topește cositura, așa să se topească. Rău, făcătura și trimisătura din soarta lor, din destinul lor. Să iasă rău, făcătura, turnare de cositor cu topire. Ieși din gândurile lor, ieși din soarta și din destinul lor. În chip și ce a fost dat, ce a fost trimis, așa să te transformi. Tu, cositorule, transformă-te în ce ai fost dat, în ce ai fost trimis, să te văd în ce formă de chip ai fost, ca să poți să te lucrezi și să te descânt. La noapte să fii descântat și lucrat pentru totdeauna. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru toată viața. Sustrage-te, rască toate vrăjile, toate farmecele și făcăturile și trimisăturile. Cum se topește cositorul să se topească rău, făcătura și trimisătura din soarta lui, din destinul lui, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Acum topește rău, făcătura și trimisătura din soarta și din destinul lor, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Topește rău, topește făcătura și trimisătura. Asta înseamnă ceea ce se vede că este făcătură cu cuțite împrăștiate, care înseamnă că este magie neagră dat cu cuțit de moarte. Are un caz foarte grav care trebuie neapărat, acest caz lucrat foarte puternic, timp de 6 săptămâni se lucrează la acest caz. She said that means it is charms with black magic,
and she has to work for 6 weeks. Cum se topește acest cositor așa să se topească? Răul, făcătura și trimisătura, din soarta lor, din destinul lui. Să se topească vrăjile, farmecele, făcăturile și trimisăturile. Să iasă tot ce a fost dat, tot ce a fost trimis, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum arde această flacără, să ardă rău, făcătura și trimisătura din soarta lui, din destinul lui, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Așa să ardă și să sfârie gândurile lui, soarta lui și destinul lui, să ardă, cum arde acest creier, așa să gândească, așa să ardă soarta și destinul unul de altul, să nu poată sta, să nu poată grăi unul fără altul ce-o veni în brațele lor cu gândul, asta să nu aibă răbdare, liniște la culcare, la mâncare, nici o clipă, nici o secundă până în brațele ei apare. Nu le dau răbdare, nu le dau liniște, la culcare, la mâncare, până cei doi ori veni împreună, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Acum, ești răule, ești făcătură, trimisătură din soarta lor, din destinul lor, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum arde rău, așa să ardă farmecele, blestemele și făcăturile din soarta lor, din destinul lor. Deci este în forma unui dragon. You see? Deci este în forma unui dragon. În care, uite-l, și aceste aripi în care așa au fost trimis. Vrăjile au fost prea puternice, făcute cu magie neagră și atunci trebuie descântate și lucrate. În ce formă mi-a trimis? În forma asta trebuie trimise înapoi și lucrate. It was a big problem with black magic. It was charms with black magic, and we have to perform the most powerful rituals to remove the black magic and to do a cleaning. This has the shape of a dragon. Yes. Why? They Pentru că send dragonul este un animal foarte, deci este o specie foarte puternică the dragon. It's the most și este a powerful, focului. and they send to do bad. They And now, send it- and now you are removing it. yes. Acum pleacă, deci cum a fost trimis, Now așa she do se... a clean. She cleaning all this, and after she will send it back Uite-l. to change their minds, their Impressive. Now in this way you remove his energy choices. Yes, to change the mind of these people. yes. Du-te mai în spate acolo, aici filmează ilegal și să rămână curat. Cum arde această flacără, așa să ardă rău, făcătura și trimisătura, datul și urâtul. Tot ce a fost dat, tot ce a fost trimis, cu cuțitul am înțepat, cu secera am secerat, cu toporul l-am tăiat. Toate farmecele și blestemele le-am îndepărtat. Să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru toată viața. Cum se topește? Cositorul așa să se topească tot rău, toată magia neagră, din soarta lui, din trupul lui, din destinul lui. El să rămână curat și luminat, ca Maica Domnului lăsat. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru toată viața. Cum arde și sfârie aceste două capete, așa să le ardă și să le sfârie mintea, gândurile și vorbele, să rămână curați și luminați, împreunați ca Maica Domnului lăsați. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Leac și mulțumire, Doamne ajută, leac să fie. Acum, dacă se observă, It's like a bird. Yes. este ca o pasăre zburătoare, Incredibil. în care înseamnă că toate vrăjile și farmecele au zburat și s-au distrus și au plecat. Le-am trimis în foc. Tot ce a fost dat pe acea persoană care s-a lucrat pentru ea, acele vrăji de magie neagră au dispărut și înseamnă că el a rămas curat ca această pasăre zburătoare. That means
all the charms, all the black magic is removed now, and now it's clean like a bird, and she sent back to them. This before looked like a dragon and now like a bird. Yes. Incredible, yes, really. Deci dragonul s-a ars, l-am distrus prin descântece, prin lucrări, Și ce a fost destroyed dat the și dragon. trimis, iar acum mi-a arătat că prin puterile și prin descântecele She removed mele the black și prin magic. ritualele mele foarte puternice, And now această persoană a rămas curată exact ca o pasăre. that person is clean like a bird. Every charms, every black magic, it's destroyed, removed. Aceasta cu această pasăre care a rămas în acest cositor și s-a transformat, această pasăre trebuie lucrată și descântată și după aceea dată într-un aer, într-o apă în care să fie eliberată, să fie acel trup la om eliberat de vrăji, de farmece și cine lucrează vreodată să nu se mai lipească de el nimic. Now we have to put in the rituals, that bird, to work with it, and to do a cleaning, full cleaning, and to send to a water, on the water, and who wants to work again with black magic on that person, they will be cleaning. It's protected. Forever. Yes. Și înseamnă că And această persoană care am lucrat pentru ea, înseamnă că a rămas curată și ne-a dat că are rezultat la mine garantat 100% și poate se rezolva cazul ei. Pentru că can cazul do ei era this dat spell? pe foc și nu se mai putea, la tot cine a apelat la foarte multe vrăjitoare, n-a putut nimeni să ajute pentru că cazul ei era dat pe foc. Din cauza asta s-a lucrat cu un dragon puternic, cum ar fi cu descântec de dragon, așa i s-a lucrat. Și atunci a ieșit, cu ce i s-a lucrat ei, cu de acel descântec puternic, în care s-a topit și s-a distrus acel ritual și acum ea este curată și poate să fie eliberat definitiv de aceste vrăji și farmece fără probleme garantat. So it was charms with black magic. It was very powerful and very much bad. And now she did that clean. Nu. Să explici. She did the spell on the fire to destroy the dragon, and now she have to work with the this- bird. Yes, with the bird to be clean, to do the protection, the cleaning Ok, for them. ok, clear. Yes. Yes, it's finished. In pratica e in poche parole è stato assegnato loro un caso da parte di una coppia, da parte di un membro di una coppia che sono stati separati in strano modo. Si sono rivolti a loro per capire come mai e loro, mediante il rituale che avete appena visto, hanno determinato il fatto che sono stati separati da magia negra, da una maledizione che ha maledetto la coppia al fine di separarli. Hanno preso dunque queste due teste di capra per fare in modo di unirli di nuovo. Hanno fatto il rituale del Cossitor, in cui si scalda questo stagno, un pezzetto di stagno, al fine di vedere che cosa esce fuori, quale forma assume. La prima forma che ha assunto è stata quella di un drago. In questo modo loro hanno compreso che c'era una maledizione ed è stato messo in campo una forza di drago al fine di maledire la coppia e che ha separato effettivamente questa coppia. Hanno rimesso a cucinare lo stagno, hanno buttato lo stagno dentro l'acqua e a questa volta ha assunto la forma di un uccello e dicono che in questo modo si è liberata la coppia dal potere di maledizione del drago e si è liberata la coppia mediante questa figura della colomba, dell'uccello che è apparso. Dicono che comunque vanno fatti altri rituali, che i rituali dovranno andare avanti per 6 settimane. Io la sera mi hanno portato al fiume dove hanno fatto un altro rituale degno veramente da film e lo vedremo dopo. Ve lo faccio vedere dopo quello che ci hanno ancora da aggiungere in questo frangente all'intervista alla grande Brattara che ci parla della sua storia, della magia e dell'Apocalisse. What is this? Cu acest om care este lucrat de sute de ani, când vreau să leg pe cineva, să nu mai aibă contact cu nimeni și să nu mai intervină în viața la nimeni, atunci se leagă și se descântă cu el. Să fie legat și înferecheat, să n-aibă mâini, să n-aibă picioare, să nu mai ajungă la acea persoană.
nici acum, niciodată. Să fie amuțit, încremenit pentru totdeauna. Nu pentru o zi, nu pentru una, ci pentru toată viața. Cum se leagă aceste noduri, așa să se lege drumurile lui, destinul lui, să fie legat, să fie înferecheat și să nu mai gândească în partea ei niciodată, să nu se mai atingă de ea. Unde cocoș nu cântă, unde popă nu toacă, acolo să năpustească și să se ducă toate gândurile lui, toate drumurile lui, să fie amuțit, încremenit, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Îi fac legare la vedere, să nu mai gândească, să nu mai grăiască și să nu mai vorbească. Niciodată să nu mai aibă gândire și vedere la acea persoană, să o urască și să o scârbuiască pentru cine i-a fost făcut. Să nu mai gândească în partea ei și să nu se mai atingă de ea niciodată. Acesta este un ritual. Acele două persoane, părinții fetei care au vrut să o căsătorească cu acest băiat, îl leg de ochi și de mâini și de picioare pe acest bărbat să nu mai vadă, să nu mai gândească la ea, ca acea fată să rămână liberă și curată, să se întoarcă la iubitul ei, care a fost în destinul ei, și acesta să fie legat și oprit din loc. What? So she work with this when she wants to tie a man, to don't be in Acele touch with două another persoane woman. care au vrut să lege. Acele două persoane au vrut să căsătorească fata cu un alt băiat. Te explic. So Părinții fetei. the parents of the daughter, they wanted to marry her with another man, and she have to do the ritual with it, a spell for her to don't be in touch with another man, to be tied at eyes, at hands, at legs, and to change her mind, to don't be in touch with another man, to have a relationship with another man, to talk with another man, no friends, no relationship, no marriage. Și să rămână la persoana Just aceea care noi am the descărcat person pentru she ea love. și care a Mangiare, eh? Mangiare. Place asta? Salată. Salata, sì, sì. Salată. Mangiamo. Grazie. Che bine, eh? Să stai nemâncat o zi întreagă, e normal. E anche oggi ho trovato cosa mangiare. Da? Cine e? Tu m-ai sunat. Eu sunt brățara vrăjitoare. Ce faci? I would like to know from her what it means to be a witch. What it means to be in this world since a child with this gift and to be a witch. Ce înseamnă că aveți vrăjitoare? Ca să fie o vrăjitoare e ceva moștenire din vrăjitori în vrăjitori pe care sunt lăsate de la Dumnezeu. Sunt lăsate de Dumnezeu. To be a witch, it's a gift. You have to born with it, with that divine grace, with power. And for her was easy, was simple the life with this power when she was a child, when she was growing in the school or in the normal environment. Să ușuro te aveți că vrăjitoarea hai te rezolvi în N-ai ușor, sunt foarte greu, da, pentru că astea se moștenesc, această meserie se moștenește din vrăjitoare în vrăjitoare, de la părinți, de la bunici. It's not so easy. It's hard to do this job. You are born with this divine grace, and you have to practice it and to do the most powerful rituals. And it's hard. It's not so easy. Who taught her to make the rituals? How she learned the rituals? Cum să cădea tu ritualul, hai, cătar să chilea. Moștenești de la bunica, de la mama și de la cealaltă bunică. Magie albă și magie neagră.
She has that divine grace from her mother, grandmother, grandmother. So it's long generational. Yes, it's a long generation. Who gave to your family this power? Unde ați de puterea che familiană? Această putere, este moștenită tot de la străbunici. She said it's like an inheritance. But there is the god itself, or gods, or demons which are giving the gift, or how it happens? S-ar întâmplă să ele, de la o demonă, gata, ar întâmplă să ele. Harul e de la Dumnezeu. The grace is from God. From God. Iar dacă ai bunică de magie neagră și de magie albă, le cunoști, le înveți ca ai har și putere pe amândouă. And if you have a grandmother with power, with black magic, white magic, and if you are born with that grace, you have to learn. You will learn all this. Today, you are public on the social medias, you make reclama of your works, and many people are skeptical about this use of the publicity, because they believe that the witches must be hidden, they don't show themselves, they work, in the shadow, but things are changed, or how it is? How she can answer to this skepticism? Când am pus time pe rețele de socializare, Facebook, Instagram, ca de la hai, peneli lumea, că ci pachean, că n-ai ce aces, că n-ai adeverime. S-a reacționat, care s-o penez. Adică că mai penenă că și noi românele gajin tapină că cu haos. Nema problem. Nederanjat. She said it doesn't matter. She don't answer. Ne interes. She is not interested to reply to these people. Yes. Scos cum să-mi recunosc primeca vrăjitoarea, datorii meca de la meseria că cărdemi pușcăria. În al doilea rând, eu am făcut pușcărie. Datorită la această meserie, pe timpul lui Ceaușescu am fost arestat. Totodată, eu dacă am fost și reclama care mi s-a făcut, n-am făcut-o eu. Mi-a făcut-o BBC-ul, CNN-ul și oamenii competenți pe care se ocupă de așa ceva să vadă cine este cu adevărat vrăjitor cu puteri. Și așa au ajuns la mine și m-au declarat vrăjitoare mondială pe toată globul. America și Anglia m-au declarat vrăjitoare mondială. She was in the prison because of this job. During the Ceausescu dictatorship. Yes. Da. Was forbidden to be a witch, was forbidden to practice magic. Practicam și pe timpul lui Ceaușescu. And she got to prison. Yes. For how long? Cât timp ai stat în 8 luni. 8 months. 8 months in prison. Yes. And then what she said that came here BBC, CNN, and what? They came here, the BBC, CNN, and the website. She appeared there because they promote this. So she became famous not because she wanted, Yes. but because of the life itself, no? Au venit și mi-a luat interviu. They came here, they gave an interview, and they post. So you claim to be the most powerful witch in the world. Yes. There is, I saw really here things inexplicable, incredible. What I saw here. But there are also other witches which are saying the same, that they are the best, that they are the most powerful. It's correct to say
who is the best or it's just doesn't matter really? Că dependent că sunt cea mai puternică vrăjitoare. Anda e lumea, hai of declar de aici câta lucruri inexplicabile, adică ce declar ca nicaste. Declar că e puteri ceea ce. Hai of mai last interviu româneancă, hai pendea că eu am să declarim pe on că sunt cele mai puternice vrăjitoare. Eu nu mă declar eu. Pe mine mă declară mass media. BBC America, Anglia, Japonia, Franța, Australia, toate țările au fost la mine. Okay. She don't declare herself she is the most powerful witch. The people around her say that. Yeah. And I saw here, meanwhile I am here, the phone is ringing all the time. Who are these people? Pendeați că sunit eu telefonul non-stop. Da. Consă, dar manuș, că ai sunit în continuu. Clienți. Clients. And what I ask, for what people are coming here? What is their problem usually? Să aveți să lângă probleme, că nu avem ca ce. Diferite cazuri, multe probleme. Pentru soartă, pentru ceartă, pentru despărțire, pentru afaceri, pentru probleme foarte multe. Fiecare cu cazul lui. Tutti tipi di problemi. It's different problem. And for you sometimes it's hard, you are tired, sometimes you say today I don't work, or you are always, all the time at service. Că n-a simțos tu obosime, că n-a să ducă nasul, sau n-a știste că rezi doi treaba, refuzuzle sau că rezi treaba la orice caz? Asta mi este meseria. N-am dreptul să refuz. Decât să amân. Programez. Eu am fost testată. Tot globul testat, test. India, America, Franța, Germania, Iugoslavia, Bulgaria, astea cum îi spun eu, totalii țări au fost testat. Iar când au venit aceea persoană care a testat, a ajuns și la mine. Și când m-au testat și pe mine, a declarat autentică, adevărată vrăjitoare, autentică, tradițională. Vrăjitoare mondială, brățara de aur. M-au declarat ei, am fost testată, nu eu m-am declarat, ei m-au declarat. So, this is her job. She can't refuse the people with problems. Eu am prevăzut foarte multe probleme. And she has to do this, to do her job. Îți arăt ziarele. The people from different countries came here and did a test. The no shot. And she passed that test. Which test? Ce testuri credea tu că e lumea în averțări? M-au testat, mi-au luat declarații, m-au întrebat și multe persoane care au scris despre mine beneficiile ceea ce le-am făcut. Erau alții de epilepsie, de diavol, de nu știu ce, de toate problemele. Da. Bună. Da. Speak English? Da, Elena. Numai un moment. Scris al Gorba. Spune 303. Cum ai spus că te cheamă? Natalina. Germania. Da. Bine, mamă, bine.
Diseară vorbim. Trimitem pozele. Bine, hai că sunt puțin ocupată, da? Bine, bine. La revedere. From Germany. Yes. International. Yes. Bratara is international. Buzea, Brățara. So, which kind of test you made? Ce tipuri de teste ai făcut? Ai? Ce tipuri de teste ți-au făcut oamenii care au venit la tine? M-au întrebat multe, n-am timp să discut, multe Okay. probleme. Da. And they testified Da. that she have powers. Și Pamelia Ceaușescu Aha. a trimis la mine, după ce am venit de la pușcărie, au venit să-mi ia interviu, televiziunea română. N-am permis, au stat în continuu și până la urmă ne-a spus, da, sunt vrăjitoare autentică, dezleg, fac și bine, fac și rău. After the period with the prison, when she came at home, Ceaușescu family sent people to her to take După aia a interviews auzit with Ceaușescu, nu? După aia a auzit interviul la televiziune, televiziunea 1, și după aia au trimis o nepoată, n-a venit ei, n-a venit Ceaușescu, a trimis prin altcineva, o rudă, o nepoată, cu poza, și a pus așa, cu poza, Ceaușescu cu se- fața în jos, așa, ca să nu văd eu că e Elena Ceaușescu, dar eu am știut cine e. He sent to her his niece, Gata, his așa, niece înțeles. at home with a photo. De exemplu, cum e asta, așa, n-a pus-o așa, pe cărți, It's an example. așa, Who is these people? Clients. așa. Clients. Okay. She gave you an example. Okay. Ceaușescu sent a niece here. Elena, with a photo. Elena. Who? Nipote. N-am timp să zic. Sì, va bene. Ok. N-am. And And she helped. she helped him. And what Ceausescu said? Până Ceaușescu că n-a aflat din pavăcaci. Elena Ceaușescu a spus că se va întâmpla o catastrofă, se va întâmpla un mare rău, She said to them something o bad vărsare will de happen. sânge. Se va întâmpla scandal, vărsare de sânge. Something bad for Will them. happen for them, for the Ceausescu family. Yes. And then? Și după Și după aia a vrut să mă badă în față direct. Și a trimis o nepoată and after he wanted to show her cu mașina, personality. m-a luat și m-a dus în oraș, departe, la un spital de orbi. And he sent his Nipo here with a car. Acolo to m-a take băgat her. într-o To take her to cameră. him. Yes, not to him, to a hospital Okay. for eyes. M-a băgat într-o cameră întunecată, așa, era așa un paravan și masă mare și după paravan era ea, Ceaușescu. It was a room, a black room, and it was something. And after that, she spoke with Elena Ceaușescu in personality. Verifică Google-ul. You can check on the Google. Google acolo spune și pe And internet. Elena Ceausescu was happy with you? Elena A Ceaușescu. fost fericită cu tine Nu a venit ea la mine, când te-ai dus. dar a auzit tot ce am spus, audea după paravan. Erau așa. Era ceva așa. Uite, așa era. De la cap la cap. Ceva albastru. Something like this. Mm. And after Și that, după aia era Elena ea. was there. Ca să nu văd eu. She stayed. She didn't see. Ah, she couldn't see, but she saw. Yes. Ah. She stayed there, but didn't see her. Just talk with her.
Asta era, aveam 26 de ani, 27 de ani, eram tânără. She was 26, 27 years old. She was very young. And now? Ah, How old is now? sunt așa? Kiki bărsu toacă nac. Acum 77 de ani. 77. Asta când era cu Ceaușasca în 70, în 77. În 77 toamnă. In the 88? 77. Okay. 77 toamnă. 77. 77. And since then, what you did? You were practicing rituals for people all this time? Practici ritualurile tot timpul pentru clienți. 3 zile pe săptămână. 3 days on the week. 3 days on the week. Vinerea, luna, miercurea și vinerea. She ever had some case that she couldn't solve? Some problem, people coming here, client with a problem that she couldn't solve? It was a too big problem? Ai avut cazuri care au fost foarte grele și nu ai putut să le rezolvi? Cea mai grea problemă este persoana care e dominată de diavol, de zmeu. When I told you. Am rezolvat și pe aia. The big problem. Greu, dar am rezolvat. It's when someone is possessed. Possessed. Yes. So she is also an exorcist. Da, și mai sunt unele cazuri care sunt date pe foc, care ars pe foc, nu poți să le desfaci. And it's E problemă cu alea. too much cases. It's worked on the fire. Alea ne. And you poți. can't E untie problemă. that spell, that rituals. What the demons want from us? Ce vrea demonul de la persoane, de la oameni? O domină. Trăiește cu ele. O chinuie. Încă pe pustii. O bate. Chinuie. Face dragoste cu ele. Multe de spus. She N-am said it's timp. too Hai, much to gata. say. Okay. Când ai... That year, all the year will be a bad year. And then she all was correct, huh? Yes. Să penești. Corect. Aici, Congresul Vrăjitoarelor. There was a witchcraft congress. Alo. Nu doar să halim acum. Ce mai asta că sunt acum de acote și nici. Sau să Congresul și Tema, hai. Căoasă. Căoasele. Asta. Bunica, babușca. Bunica. Grandmother. This is your grandmother. Da, Yes. grandmother ai. A murit. She's also was a witch. Ea a fost o vrăjitoare. Da. Yes. A trăit 105 ani. Penesc. She stay in life 105 years. 105 years. Wow. Aici am făcut congresul mai multe vrăjitoare. Uite, aici sunt eu. Împotriva războiului din Iugoslavia. Cele mai tari vrăjitoare au făcut descântece în mez de noapte ca să fie președintele în
Seară, să fie bine. Ea e nepoata mea. Mă ajută seara la lucrări. Are puteri, a învățat, are har și va duce rezultate, va face rezultate bune și lucrări la bun sfârșit. Aveți toată încrederea. She said, I'm her niece, Mi Vicente Pinarcano. Maria. I work with her. We work together. We do the rituals together, and we give the result 100% guaranteed. He thinks about the future of the world, how it be? Ce crezi despre viitorul lumii? Mari probleme. She said, big problem. In which side? In which În ce sens? Probleme mari, total. total Total. war? There will be a war, world war. O să fie un război al lumii? Da. She said, Da, alo? So there will be problems in the world. o să fie probleme în viitor. Probleme mari, probleme. Dacă cu rușii nu va câștiga nimeni. Penesc. She said, no one will win with the... Cu Rusia nu va câștiga nimeni. Dacă nu se va pune pace acest an, eu mă rog de scânt, fac ritual să opresc războiul. De când a început, să nu afectează țara noastră și nici planeta. Dar eu aici, public, în ziarele astea, da, She said, if, într-un ziar din ăsta a publicat că se va întâmpla al treilea război mondial. What? she said, if it's not peace this year, De 99 pentru uh, că se va poate in the întâmpla future will be big problem. Next year, că va buzni, Yes. va izbucni război din toate colțurile ale țării, în 4 puncte ale planetei. And will be they will start the war from all the world, from every country. and there will be long war. O să fie un Disaster? război lung. Am să mă lupt să nu ajungem acolo. Am să fac și eu tot posibilul și mă rog. Dar există 3 persoane care îi conduce demonii. E demoni. She said exist 3 people, 2 bărbați și o femeie. 2 men and 1 woman. They control the world and they are controlled by the demon. So the demons are controlling the world. Yes. This is the question that I made you before. Why they are controlling the world? De ce controlează? And what they want from us? Ce vor de la noi? Nu e oameni normal ca noi. They are not. Like us? Sunt niște persoane care se trage din judani, evrei, Yeah? care vrea să distrugă omenirea. They want to destroy the world. Să rămâne numai unul conducător. To Să be rămână, just one to control all the world. controlează tot. We are in apocalypse. Suntem în apocalipsă. Da, Somos în apocalipsă. în Da? apocalipsă, da. Sfârșitul lumii nu e acum. Mai este, mai durează. Dar până atunci va veni niște boli, iar alte boli. Aici spune în ziar. În 99 am zis că va veni niște boli cu mai puține leacuri, care multă lume va muri. When she was young, she said that in the future will be problems Provocate with de health, demoni. with all the people. So when she was young, she make like a prophecy Yes. that when she will be older, there will be all these problems, and these problems are here. We have any chance to avoid this problem? Zamknij się. Sunt șanse să evităm problemele astea? și Este o șansă. Quale? Trebuie ca să fie
înțelegere între oamenii de rând. She said they have to have a good relation. All the people from this world. A good don't be bad people. But the people of this world are controlled by these demons. Yes. So it's very Va difficult. muri multă lume. Multă lume moare. Many people are gonna die. Yes. And then you Va believe veni o foamete foarte mare. hunger. Va venire l'anticristo. Anticristul, da. Anticristo. Anticristul. Chi è l'anticristo? Anticristul este demoni. Demoni. Si. Demoni. Spirit. Diavol. Sì. Se transformă în om. Uh-huh. Om. Tu conosci il nome? You know Și the ăla name e of diavol. him? Da. You know the name of him? Știi numele? Știi numele lui? Este unul care e în bâstră bătrân. It's an old man Sarbușorșe. Din Franța. from French. From France? Din Franța, da. Și e care luptă foarte mult. Sunt mai mulți, dar 3, o femeie și 2 bărbați. They are much Controlează bad people, tot. many bad people, but it's true. 3 people, 2 men and 1 woman, and they are the most. The most powerful. Yes, Acho que they can control all Ai. the world. anticristo é o sistema que tipo aquela do dele. Un diavol, demoni. Anticristul, demoni. Sì. They, that demon don't trust in God. and Vor să nu mai există popi, biserici, credință. Numai demoni. Anticrist, demoni. But there is any good force, angels, good spirits Cred că which deja are helping us, or we are completely left in the hands of demons? Există spirite bune, îngeri care pot să ajute sau Da, da, există. Există. They are helping us, or we are left? Există ne o om, ajută sau o să ne părăsească? deocamdată nu părăsește, They don't dar left până at când the va moment, rezolva, până când va lua conducerea, durează, va muri multă lume. but until they will win, too much people are gonna die. Ce s-a întâmplat? Here she predicted all the Am catastrophe. predit, Yes. da. In 1998, she predicted all this, and this happened. Yes. Everything happened Yes. in that year. Da. Și va fi mari catastrofe. Catastrofe. Cer, pământ și apă. Deci ce să ne prindem? Prindem. Ce să prindem mică de asta? So what is written here? If in 3 years, 3 years. yes, in 3 years, if will not be peace in the world, it will be a catastrophe, a big problem. And we were here in 1999. Yes, 99. Yes. So in 3 years was 23 years ago. And 23 years ago finished this time that you gave the 3 years like ultimatum. Aici ai And, 1990. So now we are already inside the disaster. Yes. Disaster, catastrofă. Catastrofă, dezastru. Where we go now? To the river, To do what? the spell. To do a spell? Yes, we'll do the most powerful rituals there, to the river, and you will see something very amazing.
6 săptămâni, pentru că este un caz foarte greu și foarte dificil și trebuie să-l rezolvăm în timp de 6 săptămâni. Aici avem inima boului în care se descântă. Arde, așa să arde, să fie focare, să fie curat și luminat. Arde-te focul, arde-te fratele, du-te-mă la distanță. Arde-te râule, arde focul, cum arde focul, așa să fie inima celui ce ți-e dat în soare. Să-i arde câinele de bun. Ce a fost dat la puțin? Se încinde, așa să se încinde. Inima lui, dragostea lui, spune descântecul. Să-i rămână curat și luminat ca Maica Domnului său. Cum arde focul în vatră, așa să arde inima celui ce ți-e dat în soare. Și Duhul noi împreună. Cum Arde focul în vatră, așa să arde inima celui ce ți-e dat în soare. Inima să-i strânească, să-i mănească, fără dragostea ta să nu poată să mai trăiască. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum arde focul în vatră, așa să arde inima celui ce ți-e dat în soare. Spune cu Cum arde focul în vatră, așa să arde inima celui ce ți-e dat în soare. Nu dau stare la mâncare, nici o dihnă la culcare, până în brațele tale nu apare. Doamne ajută, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum se potolește vântul cu pământul, soarele în cer, către mântuitorul oamenii visați și cai de negrizat. Așa să se potolească toate farmecele și blestemele din numele clienților noștri, ca Maica Domnului lăsat, pentru toți clienții care ne-au adunat în această seară, pentru descântecele și lucrările lor, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsat. Pline în întârziere, gata, Can, hai! Cum se potolește vântul cu pământul, soarele din cer, focul din cuptor, oamenii din sat și cai de negrizat. Așa să se vrească toate farmecele din clienților noștri. M-am dus pe o cărare și m-am întâlnit cu Maica Domnului în care, mai miloasă, mai bileasă, îndurată, mai oaște, de m-a sărutat. Toate farmecele le-am mâncat. Unde cine l-a lătrat, unde popă n-a cântat, toate farmecele le-am mâncat. Doamne, m-a ajutat acasă. Unde popor nu cântă, unde popor nu toacă. Acolo să se ducă și să se nepustească toate farmecele și blestemele, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați. Tu, șarpe bălaure cu soții de aur te-ai mâniat, în inima lor nu te-ai mai băgat. Unde pișcă ciobanii și părsesc, acolo să beți, acolo să mâncați. Că de mână le-am luat în casă, i-am băgat, cu limba i-am descântat. Toate farmecele și blestemele le-am îndepărtat. Să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Tu, inimă, cum arde și sfârie, așa să ardă inima lui. Să așa să stârnească, să nu poate sta, să nu poată grăi, să nu poată vorbi, până în brațele lui ce-o veni, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum arde acest foc, așa să ardă farmecele și blestemele de pe el, să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Adu-i dragoste, adu-i iubire și fericire. Prin puterile noastre cele mai puternice cu acest glob magic, în această noapte, sub această lună, facem cel mai puternic ritual, ca să fie cu leac și cu mulțumire. Adu-i iubire, adu-i fericire, adu-i dragoste și mulțumire. Cum se rostește acest glob, așa să se rotească. Inima lui, dragostea lui împreună cu ea, să aibă iubire și fericire, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Doamne ajută, leac să fie. Cum se topește ceara, așa să se topească. Rău, făcătura și trimisătura de pe ei, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați. Tu, focule, care ai ars acum, prin descântece și prin lucrări, la această lumină, la această liniște, acum descântăm și lucrăm prin puteri, prin descântece. Ține asta în cont. Să rămână curat și luminat ca Maica Domnului lăsat. Cum arde această țoghie, așa să arde rău, făcătura și trimisătura. Acum spune descânte cu acelea toate trei împreună. Acum, cum arde focul, cum arde, așa să arde inima celui ce ți-a dat în soartă. Inima lui să stârnească, inima lui să remenească, dragostea lui, iubirea lui să mai trăiască. Nu pentru la mâncare, la odihnă, la mâncare, până în brațele tale nu apare. Doamne ajută, așa să fie. Leac și mulțumire să fie. Doamne ajută, așa să fie.
inima celui ce este dat în soartă, inima lui să stârnească, inima lui să cremenească, fără dragostea ei să nu poată să trăiască, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Să-i ardă rău făcătura și trimisătura. Arde-te rău aici. Cum se spală pietrele de tină și de rugină, așa să se spele rău făcătura și trimisătura. Cum se spală pietrele de tină și de rugină, așa să se spele rău făcătura și trimisătura. Să rămână curat și luminat ca Maica Domnului Sat, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum s-a stins acest foc, așa să se stingă rău, blestemul, farmece, făcătura și trimisătura. Cum se spală pietrele de tină și de rugină, așa am spălat inima lor de blesteme, de farmece, de făcături și de trimisături. Să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați noastră. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Am făcut acest ritual pentru dragoste, pentru iubire, pentru fericire și pentru liniște, împreună cu licorile, cu ritualurile cele mai puternice din această noapte. Acum toate trei. Tu șarpe pe la unde cu soțul de aur nu te-ai mâniat, în soarta și în destinul lor nu te-ai mai băgat. Unde pișcă ciobanii și părăsesc, acolo să beți, acolo să mâncați, că de mână i-am luat în casă, l-am băgat, cuiva i-am descântat. Toate farmecile și blestemile le-am îndepărtat, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsat. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Inima lui să stârnească, fără dragostea și iubirea lui să nu poată stea. Cum arde sare la mâncare, nici o dihnă la culcare, până în brațele lor nu apare. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Cum arde această inimă, așa să iardă inima celui ce este dat, cu dragoste, cu iubire, cu fericire. Nu-i dau răbdare, liniște, la culcare, la mâncare, nici o clipă, nici o secundă, până în brațele lui nu apare. Nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Leac și mulțumire, Doamne ajută leac să fie. Cum se împreunează și cum arde aceste lumânări, așa să ardă rău făcătura și trimisătura. Puneți mai multe lumânări aici. Să aibă lumină, să aibă dragoste și fericire. Cum înfloresc florile, cum luminează noaptea, așa să se lumineze sufletul lor, gândul lor, dragostea lor și iubirea lor. Să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsat. Adu mătura acum să ardem rău, să ardem făcătura și trimisătura. Arde-te răule, arde-te făcătură și trimisătură din soarta lor, din destinul lor. În această seară, împreună cu fetele mele am făcut acest scântec cel mai puternic pentru acest caz, pentru rezolvarea lor. Arde-te răule, arde-te făcătură și trimisătură. Domnului lăsați, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna. Leac și mulțumire. Am stins în această seară toate blestemele, toate farmecile. Cum se spală pietrele de tină și de rugină, așa să se spele trupul lor, farmecele, blestemele din soarta lor, din destinul lor, din casele lor, din viața lor. Să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsați, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru totdeauna.
să se ducă rău, să se ducă farmecele, să se ducă blestemele din soarta lor, din destinul lor, să rămână curați și luminați ca Maica Domnului lăsat, nu pentru o zi, nu pentru două, ci pentru toată viața. Am făcut acest ritual cu toată inima pentru dezlegarea blestemelor, farmecelor și pentru împreunarea acestor doi oameni să fie cu dragoste, cu iubire, care au fost în soartă. Și cine a vrut să le desparte, să nu-i mai desparte nimeni niciodată. Să fie cu leac și cu mulțumire pe toată viața. Doamne ajută, leac să fie, așa să fie.